Mai întâi, Marcu, capitolul 12. Citesc de la versetul 28 la 31. Unul din cărturari, care l-auzise vorbind, fiindcă știa că Iisus răspunsese bine saducheilor, a venit la el și l-a întrebat, care este cea din tâi dintre toate poruncile? Iisus i-a răspuns, cea din tâi este aceasta. Ascultă, Israele, Domnul Dumnezeu nostru este un singur Domn și să iubești pe Domnul Dumnezeul tău cu toată inima ta, cu tot sufletul tău, cu tot cugetul tău și cu toată puterea ta. Iată porunca din tâi. Iar a doua este următoarea, să iubești pe aproapele tău ca pe tine însuți. Nu este altă poruncă mai mare decât acestea. Amin. Și Evrei, capitolul 12, versetul 14. Urmăriți pacea cu toții și sfințirea, fără care nimeni nu va vedea pe Domnul. Amin. Rămânem în picioare și mă voi ruga Domnului. Sfinte, Tată, stăm înaintea Ta și cerem îndurare de la Tine. Am vrea să ne binecuvintezi pentru predica ce urmează, să ne dai cuvânt și ureche bună, inimă înțeleaptă, să putem primi cuvintele Tale, să ne transforme viața, să ne înnobileze, iar dacă este cazul cineva, să fie născut din nou prin Evanghelia Sfântă. Vorbește părinților și copiilor deopotrivă, cercetează-ne familiile și adunarea întreagă, binecuvântă-ne în voia și harul Tău și lasă pe Duhul Sfânt să lucreze între noi, îngerii Tăi să ne asiste în pace și bunătatea Ta de plină să o lași peste noi. Așteptăm îndurare din mâna Ta și de aceea Te și binecuvântăm, Tată, prin Domnul Iisus. Amin. Reașezați-vă, vă rog. Binecuvântat să fie Domnul la cărui nume ne-am adunat. Amin. Și fie binecuvântarea Domnului, după cum este scris, peste cei mari și peste cei mici. Amin. M-am bucurat să fiu aici împreună cu soția și să ne reîntâlnim cu cei pe care i-am mai revăzut cu ocazia unei alte întâlniri, numai cu aproximativ 2 ani aici. De asemenea, m-am bucurat că mi-au sosit 2 prieteni, unul din Spania, fratele Bârle, unul din România, fratele Beni. Și în egală măsură am putea spune, ne bucurăm și de ceilalți care nu i-am cunoscut până acum. Spunea pe vremea comunistă, într-o discuție, un activist de partid către un credincios, nu-i bine că ai apucat cu pocăiții, pentru că în vremea asta, zicea el, sunt dezavantajați. Și fratele a primit un gând de la Domnul și i-a zis, auzi, tovarășu, eu îmi iau Biblia și dumneata ia-ți carnetul de partid și mergem în țară să vedem cine e mai bine primit. Unde vrei, alegi traseul. Biblia ne-a înfrățit pe toți. Și ceva mai mult, ca și cum ar fi abecedarul cu care am fost toți în clasa întâi, este cartea Tatălui nostru și ne aflăm în casa lui, slăvit să-i fie numele. Eu am citit despre Domnul Iisus care a fost întrebat, vă rog, rețineți, care este cea mai mare poruncă? Și interesant, Domnul a auzit bine. Dar în loc să spună care e cea mai mare poruncă, a spus care sunt cele mai mari 2 porunci. De ce n-a răspuns corect? Să spună care e cea mai mare poruncă. În finalul citirii din Marcu, scrie așa, nu este altă poruncă mai mare decât acestea. Pentru că nu putea fi tratată una fără cealaltă. Pentru că întreaga Scriptură se cuprinde în aceste 2 porunci. Să iubești pe Dumnezeu cu toată ființa ta și pe aproapele tău ca pe tine însuți. Așa facem? Așa o să facem după ce plecăm de la biserică. Și dacă ne va prinde ispita să nu facem mult asta, venim iar la biserică. Ca să facem în continuare tot așa și chiar mai bine. Amin? Amin. Vreau să urmărim împreună Sfintele Scripturi. Și raportat la viața de familie, să vedem mediul în care ar trebui să crească copiii noștri.
ce oferim generației care vine. În primul rând, vă propun să urmărim din Scripturi și să observăm din această primă din cele două mari porunci că noi a trebuit să creștem copiii noștri într-un mediu al sfințirii. De aceea am și citit din Evrei, urmăriți cu toții sfințirea, fără de care nimeni n-are șanse să se întâlnească cu Dumnezeu. Nici măcar să-L vad de cum să stea împreună cu El o eternitate. Haideți să ne cercetăm la nivel de familii dacă într-adevăr în casa noastră este un mediu sacru. Aceasta trebuie să observăm în timpul vieții și în mod deosebit din momentul în care în familie noastră se nasc copii. Că nu cumva, în mod tardiv, să ne lamentăm că nu am înțeles vremea potrivită. Citeam undeva despre o slujbă de înmormântare. Murise un tată relativ tânăr, avea un copilaș de vreo 5-6 ani și în timp ce preotul sau predicatorul ținea slujba, liturghia, la un moment dat a început să-l laude, că a fost un om deosebit și, întrucât erau la capelă și erau mai multe încăperi, copilașul s-a apropiat de mama. Fiindcă sicriul era acoperit și n-a putut să vadă bine dacă e tata sau nu, dar i-a zis mamei, când a auzit cum păstorul laudă atât de mult pe tata, a zis, mamă, cred că ne-am așezat lângă alt sicriu. Iată că și un copil mic este conștient și recepționează. Să știți că și copiii nenăscuți, inclusiv cel de-al treilea al dumneavoastră care trebuie să vină, face parte, ia act din mediul în care se dezvoltă. Spune Scriptura în Evanghelia după Luca, capitolul 1, că o mamă tânără s-a dus în vizită la o mamă în vârstă, deși erau ambele la cel din tâi copil. S-au binecuvântat reciproc și spune Cartea Sfântă că în saluturile lor și apoi în cântarea Mariei s-a prezentat Duhul Sfânt și bebelașul nenăscut s-a umplut de Duhul Sfânt. E important un mediu sacru pentru copii? Foarte important. S-a amintit despre Enos, cele scrise în Geneza capitolul 4, că de îndată ce Set l-a născut, oamenii au început să cheme numele Domnului. Dar în capitolul următor, capitolul 5, scrie în mod mai detaliat despre Enoch, citesc de la versetul 22, după nașterea lui Metusala, Enoch a umblat cu Dumnezeu 300 de ani. Și ce-i foarte frumos, în umblarea lui cu Dumnezeu, a născut fii și fiice. Toți acei copii au avut o ocazie mare să-L cunoască pe Dumnezeu cu care umbla tatăl lor. Amintiți-vă că lui Iacov îi spune Dumnezeu în timp ce el a plecat să se căsătorească. Citesc din aceeași carte Geneza, capitolul 28, să observați cuvintele care îi se adresează Domnul, versul 13. Eu sunt Domnul Dumnezeu tatălui tău Avram și Dumnezeu lui Isaac. Și Iacov știa aceasta. Nu era încă și Dumnezeu lui. Pentru că Dumnezeu ar vrea, le spun asta adesea la tineri, să devină și Dumnezeul lor înainte de a se căsători. Pentru ca în familia lor, în mod deosebit atunci când se vor naște copii, să știe copiii că la ei acasă nu este un singur tată, ci mai este un tată care poartă grijă la toți, care este stăpânul casei și Dumnezeul nostru pentru eternitate. Un tată părintesc are un mandat, o vreme. Fratele Benny Bull, care a cântat aici și a pierdut împreună cu ceilalți doi frați săi și sora lor tatăl într-un accident cu ani în urmă și ceea ce i-a ajutat să rămână tari și acum să fie chemat în slujire a fost faptul că am avut un tată, un adevărat Dumnezeu care rămâne tatăl nostru al tuturora, în viață și în moarte. Slăvit să fie Domnul! Amin. În asemenea condiții, vreau să vă prezint cazul lui Timotei.
În primul rând, sarcina prezenței lui Dumnezeu în familie cade pe tată. El este preotul, da? Este datoria lui să conducă familia în prezența lui Dumnezeu în slujbă. Dar dacă în vreo familie tatăl nu este credincios sau sunt copii care au rămas orfani, spune Scriptura în a doua Timotei, capitolul 3, citesc de la versetul 14, Pavel îi scrie copilul său prea iubit, tu să rămâi în lucrurile pe care le-ai învățat și de care ești deplin încredințat că știi de la cine le-ai învățat. Din pruncie cunoști Sfintele Scripturi, care pot să-ți dea înțelepciunea care duce la mântuire prin credința în Hristos Iisus. Cine a lucrat mântuirea mai întâi în viața acestui bărbat de slujbă? Spune Scriptura în aceeași epistolă, capitolul 1, versetul 5, îmi aduc aminte de credința ta neprefăcută care s-a sălășluit, frumoasă expresie, care s-a așezat la voi acasă, o credință așezată bine, nu doar așa tangentă, întâi în bunica ta Lois, în mama ta Eunice și sunt încredințat că și în tine. Dragostea de Dumnezeu, sfințirea, credința și toate lucrările și virtuțile sfinte se așează foarte bine în copii dacă părinții umblă cu Dumnezeu și ei sunt adevărați credincioși. Copiii până sunt mici trebuie să fie învățați, ei pun N întrebări. Pe măsură ce cresc, cam pe la 18 ani, copiii cred că le știu pe toate, nu mai întreabă pe nimeni. De atunci, tot ceea ce se mai poate face pentru copii este să aibă un mediu sacru. Ce se aude, s-a cam auzit. De acum rămâne ce se vede. Cartea Proverbele este scrisă de Solomon. El și-a învățat copiii. Dar din experiența istorică a fiului său Roboam, rezultă că atunci când acesta a crescut mare, s-a luat nu neapărat după învățăturile tatălui său din Proverbe, ci după povestea tatălui său din Eclesiastru. De aceea să ne ajute Domnul să-i învățăm și mai mult decât atât, să trăim așa cum se cuvine. S-ar putea unii copii să nu ia modelul părintesc. Domnul Hristos a spus o pildă notată în Luca 15 de la versetul 11 cu unul care a vrut de la tata să ia nu pocăința, ci averea. Și asta le moștenim de la părinți. Și a plecat. Dar neavând spiritualitate, a pierdut și avere. N-a avut binecuvântare. Însă, într-un moment de criză, s-a gândit la atmosfera de acasă. Chiar dacă era disciplină, era bunăstare. Și pe când s-a tors acasă, a constatat că există și bucurie. Pentru că tatăl a rămas în structura sa bine așezat. Dar dacă un părinte își pierde credința, copiii nu mai au nicio șansă să o păstreze. Să vă ajute Domnul să puteți pune în inima copiilor dumneavoastră învățăturile sfinte. Vă citesc pentru aceasta cele scrise în cartea de Deuteronom, capitolul 11, și din nou eu cred că sfatul se îndreaptă spre tați, iar soțiile știți ce au fost create să fie, da? Un ajutor potrivit. Când tata n-a predicat tot ce trebuie, mama trebuie să continue să predice. Așa scrie în Proverbe, în drumările tatălui, sfaturile mamei sau invers. Deuteronom 11 de la versetul, hai citesc în 6, e mai accentuat ceea ce vreau să vă spun. Scrie aici, de la versetul 5. Să iubești pe Domnul Dumnezeu tău cu toată inima ta, cu tot sufletul tău, cu toată puterea ta. Suntem la porunca întâi. Și poruncile acestea pe care ți le dau astăzi să le ai în inima ta. Asta în primul rând. Să le întipărești în mintea copiilor tăi. De unde trebuie să se transfere în mintea copiilor învățăturile? Din inima părinților. Nu numai din minte, la copii întâi se fixează în minte. Și
dacă va da Domnul har, o să coboare în inimă. Dar la părinți trebuie să fie în inimă. Asta înseamnă că ei trebuie să creadă, să trăiască ceea ce spun. Să le întipărești în mintea copiilor tăi. Vedeți, de aproximativ 50 de ani s-a înființat tiparul și de atunci s-au publicat multe cărți. Dar tiparnița asta de tipărit în inima copiilor nu poate fi automată. Asta rămâne de mână așa, cuvânt cu cuvânt. Dacă am putea noi să-i xeroxăm, să-i clonăm, ar fi mai simplu, da? Introducem în laboratorul bisericii și scoatem pe partea cealaltă sfinți. Nu, întipărirea se face de mână, ca în antichitate. Hieroglifă cu hieroglifă. Iată dovada a ceea ce vă spun. Să le vorbești de ele când vei fi acasă. Când vei pleca. Cum adică? Dacă le-am vorbit când am fost acasă, așa repede le se șterg și ar trebui să scriu. Da, că nu se întipăresc ușor. Apoi, când te vei culca, să rămână în subconștient și în conștient cu ele. Și parcă și peste noapte se mai șterge ceva din tipăritură, de altfel trebuie să scriem și în continuare, și când te vei scula. Observați ce orar de educație recomandă Scriptura. Când pleci, când te întorci. Și parcă n-ar fi destul. Ascultați ce scrie în continuare. Să le legi ca un semn de aducere aminte la mâini și să-ți fie ca niște fruntare între ochi. Să le scrii pe ușorii casei tale și pe porțile tale. M-am gândit profund la ce scrie aici. Deci când plec de acasă trebuie să le spun. Dar până mă întorc eu ăștia uit. Să le mai scriu și pe ușă. Și înainte de a ieși din curte să le mai scriu și pe poartă. Ca și ei, dacă vor ieși, să le zărească cumva și când se întorc acasă, să le vadă de la poartă, de la ușă și la revenire iar le repetăm. Doamne, ajută-ne! Amin. Asta e foarte important. Și evident, pe lângă învățătură, sunt și alte activități care se fac împreună cu copiii. Vă citesc din cartea Iov. Obișnuiesc să predic cu Scriptura. Am fost undeva la evanghelizare, s-a luat curentul. Nu m-am priceput să predic. În Iov, capitolul 1, scrie despre acești copii ajunși mari. Printre altele, versetul 5, scrie în celelalte versete că ei se chemau unii pe alții, aveau serbări, întâlniri. Și după ce treceau zilele de ospăți, Iov chema și sfințea pe fiii săi. Urmăriți pacea, despre asta vorbim imediat, urmăriți sfințirea. Urmăriți sfințirea sfințindu-vă copiii. Cum? Se scula de dimineață și aducea pentru fiecare din ei câte o ardere de tot. Stimate mămici, surori, eu știu că inima de mamă vă face să vă sculați dimineață, să pregătiți la copii toate cele necesare, hrană, haine. Sculați-vă uneori dis de dimineață și aduceți câte o ardere de tot să-i sfințiți. Numai să-i săturați, să-i îmbrăcați. Urmăriți sfințirea. Că-și zicea Iov, poate că fiii mei au păcătuit și au supărat pe Dumnezeu în inima lor. Deci iată că nici nu avea informații clare. El pornea de la prezumția că omul este pornit spre rău. De aceea a luat toate măsurile de prevedere să sfințească copiii. S-ar putea copiii noștri să facă păcate și noi să aflăm mai târziu. De părinți se ascund, fie de teamă, fie de sfială, de rușine. Iov se gândea, eu n-am fost de față, nu știu ce-o fi la școală, într-o parte sau alta. De aceea aducea jertfe înaintea Domnului să-i sfințească. E bine că i-a sfințit, că n-au trăit mult. Și dacă procesul sfințirii sale a reușit, va putea să-i întâlnească în împărăția lui Dumnezeu. Vreau să vă dau și un alt exemplu, pentru că eu bănuiesc că atunci când copiii sunt mici, încercați să vă ocupați de ei, dar copiii cresc. Și cum spunea un frate, copiii mici par îngeri cu aripi, dar pe măsură ce cresc, le cad aripile și le cresc ghiare. Și în situațiile acestea, problema se complică.
Spune Scriptura în Cartea Genesa, capitolul 35, despre patriarhul Iacov. M-am uitat aici la fratele Costică, la copii, parte căsătoriți, parte în așteptare. Și David ca și un Beniamin mic din casa lui Iacov altădată. Scrie în versetul 1, Dumnezeu a zis lui Iacov, scoală-te, suie-te la Betel, locuiește acolo și ridică acolo un altar Dumnezeului care ți s-a arătat când fugeai de fratele tău Esau. Aparent, Dumnezeu l-a chemat pe Iacov la un moment de părtășie. Iacov a zis casei lui și tuturor celor ce erau cu el. S-a simțit responsabil pentru toți. Scoateți dumnezeii străini care sunt în mijlocul vostru. Curățiți-vă, schimbați-vă hainele, ca să ne sculăm și să ne suim la Betel, căci acolo voi ridica un altar Dumnezeului care m-a ascultat în ziua necazului meu, care a fost cu mine în călătoria pe care am făcut-o. Băieți mari, căsătoriți unii, necăsătoriți, i-au dat lui Iacov toți dumnezeii străini care au în mâinile lor și cerceii pe care îi purtau în urechi. Iacov i-a îngropat în pământ sub stejarul de lângă Sihem. Cum au reușit să asculte? Frumoasă lucrare! Până copiii sunt mici, dacă n-ascultă, îi luăm așa, pe doi cu o mână și punem, că plâng, că nu plâng, dacă când sunt mari. Poți să ia amândoi părinții și nu-i mai țin de o mână. Dar dacă am reușit prin ajutorul Domnului să creștem și noi în putere pe măsură ce cresc copiii, Dumnezeu ne va da harul atunci când îi convocăm să ne ajute și să ne asculte. Iar dacă n-ascultă toți dintr-o dată, unii se pocăiesc săptămâna aceasta, alții săptămâna viitoare. Când ei nu sunt împreună cu noi la altar, noi facem altar fără ei. Dar Dumnezeu ne va da și harul, și credem aceasta, ca să nu lipsească niciunul. Este un vers de poezie care spune, un singur lucru m-ar îngrijora la venirea Domnului, că îmi va lipsi de acolo cineva. Și spune poezia, nu rețin exact rima. De aceea îi strâng mănunchi și în fiecare zi îi aduc în rugăciune, pentru că aș dori să fie toți mântuiți. Slăvit să fie Domnul! Amin. Sunt și eu în postura aceasta, avem o fată căsătorită, alți băieți, între 23 și 14 ani, și nu sunt neapărat toți sfinți de la început. Domnul ne-a vorbit cândva cu spiritualitatea copiilor tăi va fi ca și cu zilele. Unele sunt cu soare de dimineață, altele încep cu ceață. Și trebuie să aștepți mai târziu să apară soarele. Ne-a dat domnul Haru, fetița cea mai mare, când a avut 9 ani, a înregistrat procesul nașterii din nou, botezată de domnul în timp ce se ruga singură în șpaiț. Băiatul al doilea, la 14 ani, o convertire autentică, este un lucrător al domnului. Și am crezut că dacă noi suntem pocăiți din oficiu, fiecare care cum crește, intră sub unda harului și îl vom sfinți. La alții procesul de sfințire a durat mai mult. Am spune că dintre cei 7 băieți n-am avut niciunul, așa cum a fost primul. Când erau copii, am visat că au ajuns toți în rai și visul acela mi-a dat mare satisfacție, dar se făcea că cel mai mare era căpetenia lor. Și acum, pe parcursul sfințirii, întrucât acesta mai mare ne-a ajutat mult, ceilalți, parte din ei, erau întru totul mulțumiți că el îi aduce la adevăr și la disciplină. Și spunea, ce, tu vrei să fii șeful nostru? Și ne-a spus, măi, portați-vă bine cu el, că eu am visat că și în rai o să fie șeful vostru. Să ne ajute Domnul și să vină cu toții la adevăr, așa ca și în familia lui Iacov. A reușit să-i determine să îndepărteze idolatria, lucrurile vinovate. Pentru că diavolul se luptă și el enorm după copiii noștri. În Evanghelia după Marcu, capitolul 9,
S-a dus un părinte mâhnit la Domnul Iisus. Mai întâi a ajuns la ucenici și n-au reușit să facă nimic. Era un duc puternic. Până la urmă a ajuns la Domnul și a spus: Doamne, dacă poți face ceva, ajută-mă. Știți ce i-a răspuns Domnul? Spun asta părinților: toate lucrurile sunt cu putință celui ce crede. Amin. Și atunci a strigat: ajută, Doamne, necredinței mele. Dar mai știți ce întrebare a pus Domnul? De când îi vine așa? Că lua diavolul, arunca în foc, în apă. Se mai întâmplă așa că îi poartă pe câte unii, cum ziceau bătrânii, ca cele din vânt. Și a răspuns tata: din copilărie. De ce în familia lui Iacov erau Dumnezei străini? Fiindcă diavolul i-a cercetat din copilărie. Poate au fost ceva de la Rebeca, de la bunici. Ce am mai constatat eu pe măsură ce anii cresc din familie și din slujire? Copiii nu seamănă numai strict pe părinți. Copiii seamănă pe întreg arborele genealogic. Ești o moștenire genetică foarte bogată de la a doua generație în urmă. Așa se face că unul seamănă mai puternic pe bunicul, altul pe unchiul, sunt combinații temperamental, structurale. Și în aceste condiții, sarcina părinților se complică. Mie cel mai greu mi-a fost să înțeleg unul dintre băieți care nu seamănă pe mine nici 5%. Și cel mai ușor mi-a fost să înțeleg pe unul care înseamnă 90%. Ăsta și când greșește îmi pare natural, că așa am greșit și eu. Dar Dumnezeu ne pune să slujim în toate aceste condiții. Eu m-am gândit la Iacov că nu i-a fost deloc ușor. Cu mai multe neveste, cu copii, cu probleme, dar a reușit să-i mobilizeze. Să ne ajute Domnul să-i aducem la Casa Sfântă. Și dacă vom reuși să îndepărtăm pe diavolul prin post și rugăciune, cum spunea Domnul în cazul acelui copil din Marcu 9, să-i mai determinăm și pe ei să-și îngroape Dumnezeii străini, atunci ne vom bucura că își va intra sfințirea în casa noastră. Mi-amintesc de o situație din casa noastră. De data asta, băiatul acela care îmi seamănă a adus niște CD-uri cu ceva filme cu bătăi. Și eu am avut o inspirație să mă duc și să caut într-un anumit dulap, între haine, și am ajuns exact la ele. Și spun: Abel, tu ai niște lucruri vinovate aici în casă. Chiar? Știi dumneata? Da. Dar tu trebuie să le arunci. Le iei și te scap de ele. Am mai încercat odată să aducă ceva pe un stick și l-a pus undeva și m-am dus într-o vază cu flori și exact acolo l-am găsit. Și apoi zice el într-o zi fraților săi: auzi, cu tata asta nu te poți bune, că îi arată Domnul. Și ne prinde. În decursul copilăriei și a tinereții sunt multe lupte ale diavolului care ar vrea să aducă păcatul și stricăciunea în casa noastră. Și noi trebuie să urmărim sfințirea. Poate că fiii noștri au păcătuit? A-L iubi pe Dumnezeu, știți ce înseamnă? Ai respecta poruncile. Dragostea de Dumnezeu, 1 Ioan capitolul 2, stă în viețuirea, în păzirea poruncilor. De aceea am asociat iubirea de Dumnezeu cu sfințirea. Pentru că spune Scriptura în Isaia capitolul 6 că Dumnezeu stă pe un tron de heruvim și este acoperit de o boltă de serafim care strigă într-una: Sfânt, Sfânt este Domnul. Dacă vreți să fie prezența Domnului în casa noastră, dacă îl iubim, prima calitate, atributul fundamental al lui Dumnezeu este sfințirea. De aceea Dumnezeu a cerut poporului evreu și în mod special preoților și leviților care îi slujeau să se sfințească. Era condiția obligatorie pentru a te apropia de Dumnezeu, a fi sfânt, a-L iubi, a respecta poruncile
Doamne, ajută-ne! Amin. Vom face asta? Vreau să vă citesc din Biblie în continuare ce s-a întâmplat în Genesa 35, să vedeți ce valoare are aceasta. Copiii l-au ascultat și spune Scriptura aici, Genesa 35, versetul 7, auzit acolo un altar și-a numit locul acela, el Betel, Dumnezeul Betelului. Versetul 9, Dumnezeu i s-a arătat iarăși lui Iacov după întoarcerea lui Padan Aram. Dumnezeu i-a zis, numele tău este Iacov, dar nu te vei mai chema Iacov, ci numele tău va fi Israel. Și Dumnezeu a zis, eu voi fi Dumnezeul atotputernic, crește, înmulțește-te, un neam și o mulțime de neamuri se vor naște din tine și chiar împărați vor ieși din coapsele tale. Prin ceea ce a făcut Iacov, Dumnezeu s-a angajat să-i binecuvinteze neamul. Doriți aceasta? Amin. Să-i binecuvinteze Domnul mici, dar să-i binecuvinteze în perspectivă. Amin. Pe copiii copiilor lor, pentru că a reușit să-i ajute să îndepărteze răul. Știți ce mai scrie în continuare? Apropo de nașteri și de binecuvântare, în vremea când Iacov a procedat așa, Rahela era însărcinată cu Beniamin. Este vremea, vă spuneam, cea mai potrivită să se apropie casa de Domnul. Dar s-a întâmplat, știți, medicina nu era avansată ca acum. Pe drum la întoarcerea spre casă, Rahela a născut și a murit. Știți cum i-a pus tatăl numele noului născut? El a numit fiul durerii mele. Apreciem surorile pentru durerile de la naștere. Noi bărbații nu știm ce e asta. Dumnezeu să vă binecuvânteze, să vă răsplătească. Dar am vrea copiii dumneavoastră să nu fieți numiți numai fiii durerii, ci dincolo de durere, să fie procesul sfințirii și a fost numit fiul dreptei. Probabil că încă și Rahela avea Dumnezei străini. Dar ce frumos! Împreună cu copiii au fost îndepărtați. Și când a murit, a murit ca o sfântă. Dacă n-ar fi fost procesul acestei curățiri a sfințirii în casă și Rahela ar fi murit, ar fi existat riscul să moară ca și o păcătoasă. De aceea este un mare har, atâta vreme cât se zice astăzi, să ne apropiem de Domnul cu toată inima. Niciunul dintre noi n-are convenții cu ziua de mâine. De aceea vă recomand solemn astăzi, urmăriți sfințirea. Și ca să se realizeze lucrul acesta și să fiu mai practic și pe înțeles, vă recomand la nivelul familiei dumneavoastră, așa cum se anticipa pe fratele Beni, să fie un locaș al adunării, al sfințirii. Se ruga Domnul Iisus în Ioan 17 așa, sfințește-i prin cuvântul tău, cuvântul tău este adevăr. Cuvântul citit în familie va ajuta mult la sfințirea copiilor. Și totodată a noastră, a părinților, pentru că până ne ocupăm noi de copii, ne pocăim și noi bine. Noi avem de învățat de la copii că ei sunt mai naturali și aici se mai apropie de Dumnezeu. Ei au de învățat de la noi că suntem mai educați și aici suntem mai aproape noi de Dumnezeu. Și uite așa, în reciprocitate, ne ajutăm și ne sfințim. De aceea vă recomand în casele dumneavoastră să aveți un program zilnic de citit a Bibliei. Hai să vedem cât ar trebui să ne ia slujba sfântă. Trupul acesta este deținat să trăiască cât? Probabil se mai lungește viața, da? La serbarea de 100 de ani a unui chinez, cineva i-a urat să trăiești 120 de ani. S-a nervat și zice, ce mă limitezi, omule? Eu nu vreau să vă limitez, acum trăiți cât vi-i dat. Dar în jur de 100, că așa e stabilit de Biblie. Pentru trup, cât investim în fiecare zi? Cineva spune, hai să stăm la masă pentru suflet, tot atât cât stăm la masă pentru trup. Vă rog să vă gândiți câtă grijă pentru haine. De la spalat până la călcat și așa mai departe. Dar pentru hainele sufletului n-ar trebui să fie suficientă ocupație? Să vă ajute Domnul. Pe bărbați, în primul rând, să nu munciți așa într-una și în partea spirituală, parte de preot, faceți puțin așa
noaptea, intrați numai schimbul 3. Vedeți că sunteți mai obosiți. Trebuie să-i dăm lui Dumnezeu întâi zilele și apoi nopțile. Dacă începem invers, toată ziua rămâne pentru cele pământești. Surorilor, de asemenea, mai pregătiți-l la copii și câte un ceai sfânt și câte un sandwich duhovnicesc. Să-și ia un verset din Proverbe așa la repezeală, dacă nu mai mult. Dar dacă puteți să le pregătiți așa un grătar bun, un studiu duhovnicesc, asta și mai bine. Lângă aceasta, e bine o viață de rugăciune constantă. În Arad sunt slujitor împreună cu fratele Micurescu, care îl cunoașteți. Dumnealui este un om al rugăciunii. Dacă veți ajunge la noi, la Betel, veți constata uneori că anunțăm biserica să se roage și dacă nu s-a rugat destul, cum crede dumnealui că era bine și mai are dorință să se roage, n-apucă frații și surorile să așeze pe bănci și dacă ne-a rugat pe genunchi, ne sculăm în picioare și continuăm să mijlocim. Este foarte rugativ și acasă, am învățat mult de la el. Are 5 copii, 6 a avut, una au decedat, 4 sunt căsătoriți și am fost de față când a fost următoarea vedenie pentru ei. Se făcea că în mijlocul casei lor era un altar mare. Și din acel altar mare ieșeau ca pe bandă altare mici. Și fiecare fată, cum se căsătorea, îi făceau cadou câte un altar. Ce însemna asta? Căci fata era obișnuită cu un mod și o viață de rugăciune. Și își ducea ca zestre în casa ei altar. Să vă ajute Domnul să aveți Biblie și să le folosiți. Și rugăciunea să fie la loc de cinste. Iar după cum am văzut, vă pricepe și să cântați. Ar fi o mare greșeală să cântați așa frumos la biserică, să nu cântați acasă. Uneori cu cântarea nu rămânem în urmă, că aparatura ne ajută. Mă vedeți că aparatura nu ajută mult la rugat. De aceea să fim cât mai naturali și să avem o activitate, o slujire live, să studiem împreună, să ne rugăm și să cântăm. Amin? Amin. Domnul să vă binecuvinteze. Să știți că cine se roagă, studiază și cântă acasă, va fi foarte legat de biserică. Nu se poate acasă să-ți placă studiul și rugăciunea și să nu fie atras de slujbă. S-a întâmplat iar o familie dusă prin străinătate, nu mai rețin exact în ce țară, mi s-a relatat. Locuia mai departe de adunare, așa cum se întâmplă uneori și la dumneavoastră. Copilașul mic mai cu probleme, puțin răcit, n-avea mâncarea și toate pregătite. Și a zis soțul, auzi, duminica dimineața nu mergem la adunare. Dar el și-a dat seama că este un început periculos. Dar frații acum se roagă, a zis el, și învață din Scriptură. Și ea cumva se scuze, zice, azi că ne rugăm și noi acasă. El zice, bine, hai. Și când a fost timpul de rugăciune, chiar dacă nu a fost toate gata, că acasă nu neapărat trebuie să te aranjezi atât de bine, hai să ne rugăm, dragă. Au început cu rugăciune, el a citit un psalm, s-au rugat, ea a crezut că e gata. El zice, dar știi acum, frate, în rugăciunea a doua se rogă pentru adunare, hai să ne rugăm și noi, să le dea Domnul har să-i ajute. Acum ea a crezut că e gata. Și zice, dar știi, în rugăciunea a treia, frate, se rogă pentru bolnav și avem și noi pe bunica ta în țară și opuse lucrurile cu înțelepciune. Și ne mai rugăm, dar hai să mulțumim Domnului că ne-a ascultat, nu? Și el zice, dar știi, tu cânți așa frumos și așa și eu cânt o cântare, dar începe-o tu. Și au cântat și el zice, auzi, ce frumos ar fi, citim și textul din calendar. Și după ce l-a citit, acum, față de nevastă, nu era greșul lui să predice, zice, auzi ce gând mi-a venit aici și i-a explicat puțin. Și ea zice, da, bă, tu vezi cât a trecut? Și atunci mai bine mergeam la adunare. Și el zice, că bine zici, duminica viitoare să mergem. Duminica e pentru adunare, dar peste săptămână sunt momente în care trebuie să stăm acasă în părtășie. Chiar dacă rămân lucruri nefăcute, că știți cum este uneori cu viața. Atâtea se adună de făcut, lumea asta e vorba aceea, e ca și Laban. Tu vrei să iei pe Rahela că aia îți place, dar el mare câteva de căsătorit înainte. Și tu o dă încă pe una și o mai dă încă pe una și tu nu m-ai ajuns să o iei pe a ta care îți place. De aceea spune, auzi, socrule, că lumea asta e un fel de socru pentru noi. Rău, eu îmi iau mai întâi cum e scris, căutați mai întâi împărăția
lui Dumnezeu și neprihănirii și ce alte lucruri? Se vor da pe deasupra, slăvit să fie Domnul. Am constatat la nivelul casei noastre că atunci când nu ne rugăm dimineața, la timp, în mod ordonat, vin ispite pe care nu le biruim. Și am încercat să găsim motivația și nu este alta decât absența timpului de părtășie. Domnul să vă dea îndurare. Amin. Pe lângă sfințire trebuie să mai urmărim pacea, dar trebuie urmărită bine. Ascultați ce vă citesc din 1 Petru, capitolul 3. Eu sunt încredințat că toți când s-au căsătorit, au făcut-o din dragoste și înainte de a declara-o în fața slujitorilor și-au declarat-o lor, așa că dumneavoastră pe nu știu câte limbi. 1 Petru 3, versetul 10. Cine iubește viața și vrea să vadă zile bune? Dacă aș întreba, toți ați fi cu mâinile pe sus, da? Să-și înfrâneze limba de la rău și buzile la cuvinte șelăctoare, să se depărteze de rău, să facă bine, să caute pacea și să o urmărească, zice psalmistul, să alerge după ea. Pe lângă un mediu sfânt în care trebuie să-L cunoască pe Dumnezeu și legile sale, copiii noștri au nevoie să crească într-un climat de pace și de bună înțelegere. Numai așa se dezvoltă normal. În condiții de dispute, de crize, copiii cresc cu malformații. În vremea comunistă noi am avut experiențele a multor copii crescuți la casa de copii și au rămas unii cu handicap pentru toată viața, căci îngrijitoarele de acolo s-au purtat neplăcut cu ei, au fost chiar maltratați. Dar ce plăcut pentru un copil care crește într-un mediu de bună înțelegere. Vreau să le spun ceva astăzi celor doi tați care au un prim copil. Știți care e cel mai mare dar pentru un copil din partea unui tată? Să iubească pe mama copilului. Pentru că asta va conferi tot ce își poate dori un copil. Să crească acolo unde tata și mama se iubesc, ca două poruncă ce își are loc lângă prima. E să iubești pe aproapele tău ca pe tine? Și cine e aproapele tău? Doamna. Fratele, cum vrei să-i zici. Este vreunul mai aproape? Sub nicio formă. Și dacă porunca să iubești pe aproapele ca pe tine însuți, nu trăiești în familie, spune-mi și mie, ți-i mai drag vreun vecin? Sau vreun neamț, ai găsit unul care să-l iubești ca pe tine însuți? Partenerul de viață e primul drept să beneficieze de iubirea ta. Și spune Scriptura că roadele Duhului Sfânt sunt dragostea, bucuria, pace. Ca să fie pace, trebuie să fie și dragoste și bucurie. Dar o să mai apară probleme. Cei doi mai au rudenii, prieteni, imixtiuni. În aceste condiții, soluția, mi-am amintit într-un studiu, am dezvoltat ideea aceasta, ca să n-ai probleme cu socrii, cu rudenile, cu copiii când vor fi mai mari, un singur sfat am pentru toți. Iubește-ți partenerul ca pe tine însuți și relațiile cu toți ceilalți se reglează din oficiu. Verificați asta. Păi e foarte greu să te împaci cu socra și cu socru și cu bunica și cu toți ceilalți, pe când împaci pe unul dintre a ei se strică relațiile cu unul de-a tău. De aceea nu se merge pe calea aceasta. Cine ați iubi partenerul ca pe tine însuți. Și apoi e logic. Adineauri vă spuneam că fiecare seamănă pe cineva din neamul lui, într-o oarecare combinație. Și când îți iubești nevasta și ea seamănă pe a ei, care-s tot ca ea, sau ea-i ca ei, cum poți să iubești pe ea și pe ei să nu iubești? Că seamănă între ei, nu numai fizionomic, au și alte caracteristici comune. Vreau să vă dau ca exemplu cazul Elcana și Ana, citind din cartea 1 Samuel, capitolul 1. În vremea aceea era mult mai greu că erau cu două neveste. Nu reușeau să iubească numai câte una, pe cealaltă trebuia să o împace cumva. Avea drepturi stabilite în legea Vechiului Testament și spune Scriptura aici că bărbatul ăsta era
nelipsit de la biserică. Nici nu scrie despre ei decât ce făceau când mergeau la biserică. Când am studiat familiile din Biblie, știți cum am numit familia aceasta? Familia la cortul întâlnirii. Nu veți găsi nimic scris ce făceau ei acasă. Dar găsiți scris că se suiau în mod regulat la cort. Și scrie aici în 1 cu 4, în ziua când își aducea Elcana jertfa, dădea nevestei sale Penina tuturor fiilor și tuturor fiicilor pe care le avea de la ea o parte. Deci, dar Ana îi dădea o parte îndoită căci iubea pe Ana, dar Domnul făcuse stearpă. Potrivnica ei o înțepa deseori ca să o facă să se mânie, pentru că Domnul o făcuse stearpă. În toți ani era așa, ori de câte ori se suia Ana la casa Domnului, Penina o înțepa la fel, atunci ea plângea și nu mânca. Deci apar probleme la nivelul neamului. Și iară din nou bărbatul primul chemat să rezolve situația. Elcana bărbatul ei zicea, Ano, pentru ce plângi și nu mănânci? Întâi nevoia sufletească și apoi fizică. N-a întrebat-o întâi pentru ce nu mănânci, după aia pentru ce plângi. Oare nu prețuiesc eu pentru tine mai mult decât 10 fii? Ea era mâhnită, fiindcă n-avea copii, dacă ar fi avut, se simțea împlinit. Și el îi spune, dragă, nici dacă ai avea 10, tu nu trebuie să-ți găsești mai mare satisfacție în ei decât în mine ca soț. Și eu vreau să-ți ofer cât nu ți-ar putea oferi toți copiii. Când se căsătorește o fată în mod deosebit, eu le spun la tineri, acum vouă sunteți mai maturi, dar nu sunteți căsătoriți de mult, îți dai seama că trebuie să-ți iubești nevasta, că ea și-a lăsat pe tata și mama și toți ai ei. Și tu trebuie să ai atâta iubire cât să-i întrești pe toți. Îmi spunea unul care și-a scăpat nevasta și-a fugit din nou la mama sa. Zice, frate, am sunat-o să vine și nu vine acasă. Și eu l-am întrebat, dar când ai te-ai căsătorit cu ea la început, tot așa ai făcut, ai sunat-o și a venit, nu? Zice, nu, că atunci m-am dus și am pețit-o. Păi zic, du-te din nou și mai pețești odată. Că numai așa vine, dacă o vei cuceri cu iubire. Dacă crede că mai mult o iubește mama sa, simțit că e acolo mai cald, la tine acasă e frig, s-a dus acolo. De aceea Elcana i-a zis, eu mă ofer să-ți dau mai mult decât ți-ar putea împlini și te-ar oferi oricine. Să vă ajute Domnul așa să faceți. Dar ca să fie așa, trebuie să fii sensibil la nevoile partenerului, trebuie să-l înțelegi. Aveți o soră într-o zi la consiliere și îmi zice, frate, cred că mă îmbolnăvesc cu nervii. Nu mai pot, colapsez într-o zi. Dar ce s-a întâmplat? Zice, uite, eu am avut pe tata bolnav, am avut ceva probleme de moștenire cu frații, încă ceva cu niște surori, mi-au dat telefoane, soțul mergea la serviciu, eu mă consumam, apoi grija cu copiii. Și când venea el, îi spuneam, uite, uite ce mi s-a întâmplat, uite cine m-a sunat. Și el, insensibil, zicea, astea-s fleacuri, dăm să mânc. Zice, i-a mai spus încă în câteva zile, dragă, uite ce probleme am. El, cu rațiunea lui de bărbat, ăștia nu vine niciunul să te bată, ce-ți faci probleme? Dar ea punea suflet în mod sentimental. Și așa azi, așa mâine, până când a zis, nu i-am mai spus. Și acum, dacă mă puteți ajuta cu ceva, să-mi dați un sfat. Mi se întâmplă adesea că vin surori la consiliere și le ascult. Și după 15-20 minute zice, așa mă răcori, dar eu n-am apucat să-i spun nimic. Dar ea s-a răcorit fiindcă a găsit pe cineva să o asculte. Dați-mi voie să vă spun că nu eu trebuie să ascult soțiile dumneavoastră, dumneavoastră să le ascultați. Eu eventual trebuie să ascult pe acelea care n-au bărbați pocăiți. După cum în urmă cu 200 de ani când s-a înființat școala dominicală, nu participau la ea copiii fraților. Să socotea că ăștia sunt educați acasă. Școala duminicală a fost înființată pentru copiii străzi. Acum am trimis copiii la școala duminicală, surorile la consiliere și noi ce facem? Ne uităm la televizor, Doamne ferește. Ei, în aceste condiții, copiii nu vor avea un climat potrivit. Vreau să vă dau ca exemplu ceva din cartea Rut, capitolul 2. Să vedeți cum ar trebui să arate un mediu de oameni sfinți. Aici onoră și o soacră. Aseară
Am fost în familia dumnealor și am văzut o relație bună între dumneavoastră și soacră și îmi pot permite să predic liniștit. Scrie aici, versetul 2, Rut Moabita a zis către soacra ei, lasă-mă, te rog, ce apelative frumoase. Să mă duc să strâng spice pe câmpul acelui înaintea căruia voi căpăta trecerea, a răspuns, du-te, fica mea. Iată că a folosit un cuvânt mai plăcut, putea să-i spune, băi, noră, ce să facă, ți-a murit bărbatul? N-ai decât să îngrijești tine, eu sunt la pensie, sunt țara mea, sunt străin. Ea s-a dus. Acolo erau tot pocăiți. Și scrie că a venit patronul, Boaz. Și a zis cerătorilor, versetul 4, Domnul să fie cu voi. O atmosferă duhovnicească, nu numai acasă și acolo unde lucrează pocăiți. Ce frumos să fii cu Domnul pe hold. Dar și în mașină. Sau la strungul de ești. Ei au răspuns, Domnul să te binecuvinteze. Și Boaz a întrebat, a cui e tânăra aceasta? E o străină, ca un patron care supraveghea terenul. Și s-a spus, este o moabită și foarte harnică. Și ascultați, spune Scriptura aici că a chemat-o și a zis cu respect, ascultă, fică, rămâi aici. Am poruncit să fie bun cu tine și să-ți dea peste normele de atunci. Și ea a zis, cum ai îngrijit de mine o străină? Boaz a zis, mi s-a spus ce ai făcut pentru soacră ta. Și ascultați ce cuvinte folosește versetul 12. Domnul să-ți răsplătească ce ai făcut, plata să-ți fie deplină din partea Domnului Dumnezeului Israel, sub a cărui aripi ai venit să te adăpostești. Rut a aflat câte ceva despre modul de viețuire în poporul lui Dumnezeu. Și l-a văzut pe Dumnezeu, așa cum a zis și Ioab, ca și pe cineva cu aripi care o crotește. Sunt multe de evidențiat aici, dar vreau să sesizați numai atmosfera, ascultați ce a spus ea. Oh, să capăt trecere înaintea ta, Domnul meu, căci tu m-ai mângăiat și vorbele tale au mers la inima slușnicei tale și eu totuși nu știu de când o străină. Apoi i-a zis, apropie-te și mănâncă. Cred că a avut Rut poftă de mâncare, chiar dacă a fost o masă simplă ca în antichitate, că mai întâi ca și Elcana i-a vorbit sufletului. Asta e foarte important. De aceea spune Scriptura în Efeseni 4, orice strigare, orice amărăciune să piară. Amin? Amin. Au și pierit deja, nu? Nici nu v-am amintit când v-ați certat ultima dată. Și bineînțeles că n-ați avut cu cine, că măcar celălalt a fost pocăit, dar nu v-am amintit nici măcar când ați mai strigat ultima dată, da? Să dea Domnul să vină vremea, nici să nu vă amintiți când v-ați amărât ultima dată. Nu v-a prins ispita să strigați, dar n-ați putut fugări chiar de tot amărăciunea. Scrie în continuare aici, citesc de la versetul 15, a zis Boaz către angajați, lăsați-o să culeagă spici între snopi, să nu opriți. Și chiar să-i scoateți voi din lopți câteva spice, să o lăsați să culeagă și, ci frumos, și să nu înfruntați. Nu cumva cineva să-i se adreseze în mod brutal. Încheiem îndată că acum m-am uitat la ceas, e târziu. Vă doresc în familie o atmosferă de pace. Asta e foarte important. Dacă nu, degeaba veți căuta să vă sfințiți. Fără pace nu funcționează. Urmăriți pacea și sfințirea împreună. Fără să mai lecturăm din Biblie, vă amintesc, doar spune în 2 Samuel capitolul 6 că într-o zi, așa ca la Pentecostal, cum spune noi, s-a dus David la templu, a sărit acolo înaintea Domnului, s-a bucurat și s-a întors acasă să-și binecuvinteze casa. Sora nu a fost la adunare și pe când se întoarce el bucuros, dar ea, nu știu cum s-a uitat la el, a auzit de undeva, i-a fi dat cineva telefon, cum am spune, actualizând situația. Măi, dar așa te-ai comportat în adunare, ai ridicat mâine pe sus, ți-a ieșit puțin cămașa din pantalon, mă, ești împăratul, mă, fii mai atent, mă. Dar el de bucurie, n-a mai știut. L-a întrebat cineva odată pe un frate, măi, cum e la voi când e har? El a zis, nu știu, ori suntem noi în brațele lui Dumnezeu, ori Dumnezeu în brațele noastre, nu știu, dar e plăcut. Și el a ieșit în casă și a zis, asta e comportament, măi. Și dintr-o dată s-a pus norul pe soare. Și a zis, da, că ești ca tată-tău. Am avut eu cu socul de-a face. Și s-a supărat.
Și din ziua aia s-a rupt relația dintre ei și nici nu am avut copii. Dar vă amintesc alt caz, 1 Samuel 25. Acum bărbatul era supărat, că nu știe la care vine ispita, nu? Că același demon care vine la bărbat, ăla îi caută și pe femei. Supărat de foame, bărbații uneori sunt supărați când sunt flămâți. Și zice, până dimineață îi terminăm pe ăștia. Erau niște partizani, toți înarmați. Și-a aflat o femeie cu minte. Pregătit repede și mâncare, dar înainte de mâncare e partea sufletească. Iese înaintea lui, face câteva mătănii și îi spune de vreo 5 ori, eu-s roaba ta, dar ea era patoană și ăsta era un partizan. Om sărac. Eu sunt de vină, iartă-mă, nu spune mintea cu el. Și încet, încet, acum se duce norul și răsare soarele. Se luminează David la minte și zice, binecuvântat să fie Domnul, binecuvântată să fie judecata ta, că mi te-o scos înainte. Apoi de-o să mănânce, toate bune. Și când ea a rămas vădvă, i-a trimis David vorbă să o ia de nevastă, să dea Dumnezeu să aveți o astfel de nevastă. David a fost pocăit, dar a avut și el eclipsa lui. Domnul să ne cerceteze cu îndurare și cu o stare de pace. Asta este o mare binecuvântare și dacă vor crește copiii noștri în acest mediu, ei să nu știe cum îi se certe tata și mama. Doamne ferește să divorțeze sau să fie vreun scandal, mai spun ceva și închei. S-a întâmplat într-o familie, aveau 2 copii. O fată de vreo 16 ani, un băiat de vreo 8 ani. Și-au apărut disensiuni. Întâi se întâmplă un divorț emoțional, apoi se poate ajunge și la unul fizic. Și cei 2 s-au separat. Copiii au suferit mult. Că cel mai mare dar pentru copil e să iubești pe mama. Și într-o seară, când fata asta de 16 ani stătea și plângea, i-au venit niște gânduri, în mod alegoric, și a început să scrie. Tata, eu am crescut împreună cu frățiorul meu în timp ce tu mergeai la volan, mama stătea în dreapta și eu cu el pe bancheta din spate. V-am auzit de la o vreme spunând că mașina are defecțiuni din ce în ce mai severe. Dar noi ne simțeam bine în mașină, doar atunci puțin ne temeam când spuneați că mașina e defectă. Dar într-o seară s-a întâmplat o tragedie. Nu erai tu la volan, era mama. Și din sens invers venea altă mașină. Tu erai la volan și o altă femeie în dreapta. Și a avut loc o coliziune puternică. Eu și fratele meu suntem tare răniți. Mama are și ea rând deschise. Nu știu ce plăgi ai tu. Dar eu tot cred că mașina noastră s-ar putea repara și să mai fim împreună. Să te văd pe tine la volan, pe mama în dreapta, și să stau liniștită cu frățiorul meu pe bancheta din spate. A trimis scrisoarea, a ajuns la tatăl ei și n-au trecut decât câteva zile. Și într-o zi, când a coborât în supragerie din dormitor, i-a găsit pe părinți îmbrățișați. Și au rămas împreună. Să vă binecuvinteze Dumnezeu cu sfințire. Asta e prima poruncă, să-L iubim pe Dumnezeu, să-L aducem în casele noastre, să-I facem voia, că și El ne va duce într-o zi în casa Lui în cer. Amin. În al doilea rând, să trăim în pace, în armonie, pentru că Dumnezeu a făcut ca noi oamenii să ne naștem toți și să creștem în acest mediu sacru numit familie. Putea să ne creeze Dumnezeu pe toți ca pe îngeri, să ne facă pe toți maturi dintr-o dată. Și ne trezeam peste noapte o mulțime de oameni mari, ca îngerii. O mulțime au fost creați. Dar Dumnezeu n-a creat decât 2 și toți ceilalți bebelași, ca pe lângă dragostea Lui să le dăm și dragostea noastră. Dumnezeu să vă binecuvinteze. Amin.